Salutare și bine m-am găsit la un nou episod din seria noastră de Maybe, CSGO! CSGO cu Zaka. Mamă, salut! Și chiar și Murphy. Norocel. Murphy norocel. Petelia 007, bro. A, și chiar și Intră special. și ea, da. Am dat un cap, îl dau și pe al doilea. Palas. Ce palas, bro, ai nebunit? Era Palas, m-am văzut în Palas. Bă, nu mai Au fost 3 pa înseamnă. M-am văzut E în palas, bro. Palat. Mamă, am lag de la net. Da, așa. Oh! Mamă, ținut! Oh! Hai, bă, frate, țineți-mă. A încercat fratele Simonix, dar... Bro, ne cară stigmatic. Hai să Nu, ăsta pierde care cuțit. Dar bine că i-am dat eu la damage. Dar uite ce am luat MVP-ul, bro. Ursul camuflat. Aia bun. Numai Hai pe pe 90 B, mă joc cu acesta. Numai pe 90 mă joc cu acesta. Hai pe B. Where are you from, bro? Poland. Ah, ok. Kicking the last round from us. Ah, ok. No, bro, he's joking. Ce vrei mă la polonez? Nu-i suport de pe league. And you were from? Foarte bine. Bă, ia mă omorul același să-mi bag. Dacă mai e unul. Chicken. Cum ai zis? Chicken? Ce frate? E găină, bro. Dar nu mai e niciunul, m-ai trollat. Ba da, uite, de jungle. Lasă-l acolo. Îl bat eu. Te uitai pe mine? Da, dădea bine, o să vezi. Cu mouse-ul ăsta al meu de la Logitech de Office, furat, de la secretariat. Chiar. Hai pe ea bine, rude, tot așa. Rush. Runda asta mă duc și... Nu, rush pe ea. Du-te palat cu mine, fii atent, sărim amândoi și batem pe toți. Deci dacă iar vine cu... Hai, sar eu primul. Și tu pe toți care rămân. Aha. Da. Bă, mă omoară același player. Shut up, poliția, la cu hit. Asinonix. Taci. Ma, Ia. ce mi-au dat-o, bă. Fii atent aici. N-ai sunet, bro. N-ai sunet, ți-a luat și AVP-ul. Bosul lui Artemis, ești nebun. Mamă, ți-a luat și AVP-ul. Să vezi ce fac dacă vine pe mid cu AVP-ul ăla. Dar n-am spawn. Bă, da, amândoi au venit Dalia- frate pe acolo. Dalia fă pic pe mid și AVP-ul de la window. Tu iar mă folosesc crede în tine. Tu iar mă folosesc ca și scut. Nu, că nici nu mă duc, n-am treabă cu tine. N-am treabă cu tine, Efectiv Dalia. așa faci și pe Wingman. N-am treabă cu tine, Dalia. Efectiv, scut umană. Bait, Wow. atât. Ține noroc. Dar nu spune aici pe video, Dalia. Dar nu că nu mai Dă-mi iară. filmează. Dă-mi iară. Bine. Ba da, încă filmează, bro. Ba da. Mam! Vezi că a dat cu molotov. Poți să intri, Care l-a bro? omorât? Gata, a intrat. Intră, bro. Am intrat. Am intrat. Iar am. Mai sunt încă unul City. Hai că am scos doi, restul voi. City. Doamne, Jungle fericire. City ultimul. Ultimul City. Face poate. Ce să fac? Bait. Hai, mamă. Uite. Asinonix calm, Mă bate, frate. Mă bate. Calm, n-are defuse. Ce naiba, bă, că vine direct aici pe mine. Ia uite. Mamă, direct prin perete. Da. Bă, dar am zis și eu că am scos doi, restul voi și nimic. Bă, eu am scos un jungle. Și am scos E unul. unul. Mamă. Motherfuckers, where from? Holland. Iar am făcut 8 kill-uri în 4 runde și acum nu mai fac nimic. Ok.
Murphy, mă, ce face Murphy? Uite, am luat și din rank. Dacă e slab, Eluri, frate. Dacă joci cu Sagmadico ăștia. Mă simt next. Doamne. Info, bro. Bro, sunt 3 acolo, efectiv 3. Încă 1 plus 1 și ultimul scurt ultimul. are șanse. Short ăsta. Mamă, ce ți-a făcut? Vă bată toți. LOL. Sosul Artemis. Mai, Mamă, ce a făcut ăsta acum, Dick, ai filmat? da. Mamă, ce-a dat. A filmat, mă. Rămâneți toți în bază și uitați-vă pe mine, hai că e o rundă. Stai, cum era comanda aia? Sensitivity 100? Am să vezi ce dacă vreau să le O să moară unul în 2 secunde. Ăla am fost eu, ai Mersi văzut? pentru AK, frate. Dacă Cătălin nu mă dublează. Zaha, fă-mi boost pe jungle ăla. Fă-mi boost repede. Da, Daria, încă unul. Ai, bă, ce Kobe, faci? Kobe, Kobe. M-am dus. Mamă, Cătăline. Ai văzut Unde ce l-am am dat? urmat pe ăsta? Trebuie să te dubleze repede, Sinonix, mai repede, Sinonix. Da, da, mă, dublez acum. E ăla. Mamă. Bă, trebuie să știi să dai și play control, frate. Și dacă nu știi, să dai tac, tac, pac, pac. Mamă, ce l-am nenorocit pe sărac. Bă, dar mi-a dat-o rău. Da, mă, ce serios. faci? Dalia, vin cu tine în runda asta să-ți iau acau. Ce sticla, mama, că ești De ce cu sar mine? pe mine, mă? Ăștia dau grenada. Bă, du-te să iei acau repede. Hai, Vedeți că sunt vreo 2 în Păi unde e baca? Unde a căzut? te-ai dus cam adânc, Dalia. M-am prins smoke, bro. Aia Sinone, scoate și tu. Scot și eu. Ia Scot, uite, mă. 3 la 3. Ai dat bait la 3 oameni runda asta, Sinonix. Cum a dat, mă, bait? Ai stat acolo pe valsea de flori. Te-ai uitat la noi cum am murit. Ba nu, mă. Eu am vrut, frate, să-i dau, dar nu venea în vizorul meu. Ia fii atent cum moare unul acum de mult. Fii atent cum moare, frate. Ia, ia. Ia fii atent. Fii atent, frate. Ia, frate. Ia fii atent. Ma, Poți trimite Dalia? ma, Tu iar mă faci? Nu prin smoke. bă, ce mi-au dat ăștia. Păi mi-ai zis să intru. Oh, mi-am dat capul ăsta și n-a căzut. Dalia, dar nu trebuia așa, Dalia. Ce faci, Murphy? Am scos 2 runda asta, bro, cât să mai fac? Maybe Eco. Never Rico, what do you mean? I just said maybe Eco. Hai, mă, bebe. Ok, you hate me. Zaha, intri prim. Intru pe primul și dau kill. Îți dai singur kill. Bă, nu mai dați mă pressure să-mi Ia uite anunțați ce-a dat ăla. poziția. Wow. Așa, mă, frate. Sau care mă blochează, mamă? Doamne ferește. Ce-ați făcut, mă, acolo? Mi-ați dat flash? Zaca, unde ești? Ce să...
Bă, cred că Sagmatic dă molotovul ăla în... N-au spus. Ia fi atent. Oh! Ce-ai căzut, ca... Ai fost să cera, frate. A căzut planton. Face zâcâlă cu AVP-ul runda asta? Iată ce fac eu cu seringa. Tu. Ia să Am făcut un kill. Tu dați-mi. Cătălin, ce faci? Mamă. Bă, dar voi nu vedeți pe lașor, frate? Bă, sincer nu-l văzut. Mama, Simone! Bă, behind! Hai, Dalia! Da, nu. Bro, watch me closely. E unul mic și unul... De ce ai arma pe stânga, mă? Bă, de ce te ăsta cu AVP-ul coaie? Bă, ăla are 5000 de ore în joc. Să știi că dacă nu mă întrebai de ce am arma pe stângă, l-auzeam. Da. Nu, pe bune că l-auzeam. Ce să iau mâncare? Bă, nu mai jucăm mă cu ursul polar, că are rang mare și... Da, măi, slab. Ne dă... Iată, nici nu m-am mai jucat de când am jucat cu ultima oară cu Cătălina. Păi nici eu n-am mai jucat de 5-6 ani. Nu, uite ce... Nu vezi că în 200 de ore. Ce vrei de la mine? Că în 200 de ore pe jocul ăsta. Iar am dat de la cu AVP-ul. AVP pe mine intră stare pe. Dar tare repede, că până intră stare oprește ăla. Wow. Au toți AVP. Mamă. 3 AVP-uri, by the way. Sus! Ap. Are cuții, bă? Da, e bă. Are. E băiat bun. Sosul lui Grandet, frate. Ia să vedem. Are short, total asta e short. Are-i capau ce-i dă. Vreau și eu ținta asta. Da, o ai și tu? O vreau. Păi dă-i pe... Da? Am dat, Pe știi. numele lui? Mamă, uite nubul, frate, că nu ai jucat la care. Hai, da bomba acolo, doamne, ce prost e! Nu mai știu unde a apăsat bomba. Hai de capul. Ai, frate, dar nu eram cu asta. E pică de-ăștia, gen Sagmatic, gen... Nu, mai bine. M-ar veni stagmatic. Au ăștia 10.000 de ore pe jocul ăsta. A zis că avem pulile mici, vedeți? Cine a zis? Ah, Stagmatic. băi, nu. E Sagmatic ăsta, mă. Știți smoke-urile pe A? Eu le știu, da. Bă, ești așa. De oricare pe care îl dai. Bă, ăla în site. Dau sit. Am intrat? Așteptați că am două smoke-uri în aer. Păi intră, mă! Zac. Încă un Hai să te AVP, plus 1. Plus AVP, bro. Mamă! Bă, frate, dar m-a știut aici, direct. Grenadă mi-a dat. Ia uite ce pic mi-a făcut.
Plus 1, Cătălin. Doar eu mai sună? Doar tu. Hai, că dă ăla. Da, nu mai e rundă. Ce e reacție? Sparte. A fost numai fumigene runda asta, pa. Frumos, mă, ce chestia asta. Trebuie să fii bun. Trebuie. Da. Când faci Cătălin, am un meci de LOL pe YouTube. I go mid. Ce, te joci tu LOL? Mai mult decât ce este. Dar nu mai știu contul, frate, că și eu m-aș juca. Bă, ți le-am găsit, mă, Îți dau frate. eu Care cont, era? îți dau eu cont. Păi nu vreau contul meu, știi? Păi nu era Bine. parola aia, Zaha. E parola mea. Ah, ok. Cătălina, mi-e dor de tine pe AD Carry, pe Caitlyn. E B, toți B. Ia uite și tu că mă Au intrat cămătarii. Ce n-ai. Vezi că e low ăla. Sorry. Oh, bun. Da, Ei, hai, Unul ne s-a dus bătem în sau nu ne kitchen. bătem? S-a dus unul în kitchen. Bine, bro. În kitchen ăla, hai. Hai, dai smoke. Dați-mă defuse. Așa, la City îi spargem. De ce ești troll, Ce mă? da unde? De ce ai da unde? De ce dau în el? Ia de pe ăla de la acum, ia să vezi. Ai simțit, mă? Că nu știu. Dalia, de ce ți-a luat în 4 în a doua rundă? Crezi că-i bați? Minim 2 kill runda asta sau e kick? Nu și-a la nimic! Hai că merg până. Fă boost în site. Vezi că mai e unul, a fugit încolo. Bravo, tată. Și mai e unul. Mai e? Nu mai e. Nu mai e, hai. Dar ai luat acau? Nu am luat. Unul mic de Uite aici acau, bro. Vezi că... Bomba aici, veniți aici. Veniți mai aici. Dalia, info. Mamă. acolo. Mamă, ce-a dat Bă, ăsta. veniți mă aici, că e bomba aici, nu înțeleg de ce pușați. Și păstrăm aici bomba. Bine. Mamă, dar slab sunteți. Hai, Sinonix, vezi că-ți Trebuia să Sunt stați amândoi dracu pe la acolo, bombă. amândoi acolo. Dar de ce în n-a stat spate. mă la bombă? Ca să câștigăm și noi runde. Hai că-ți vine de... Am vrut să o lăsăm pe Dalia. Ia și. Uite și cu proști sunteți. Bă, Ma, dar ăla cu take-ul ne-a dat la toți așa cap cu take-ul, zici care a imhack. dar de ce n-a stat mă la bombă voi? Am vrut să răspund pe Dalia, bro. Da. Da. Să-mi facă și... Dar n-a vrut să-mi dea info. Trebuia să stăm la bombă și gata. Voi v-ați dus mecheri să pușați. Vino, frate, să-mi faci mie boost în site, mai știi cum faci? Da, nu știu mă. Am oprit smoke-ul. Am oprit smoke-ul cu capul, bro. Fugi în market. E un apartament. Bă, Zona apartament. plus 1. Plus 1, bă, Băia, bomba. băia. Avem bomba, bă, avem... Stai tu. Ai de capul Mai meu. acolo la bombă, frumos. Bă, mai... Unde sunt măști? Saca! Mamă, ce rău la mâncați aici. Bă, dați bă info, bă. Dați bă info. Bă, n-au spart, ești nebun. N-am înțeles nimic în runda asta. Cătălin, intră pe LOL, te rog. Eu mă? Hai, mă, să jucăm și noi. Amândoi. Acolo chiar văcar. Păi trebuie să se instaleze la mine, că nu l-am instalat încă. Păi și internetul tău de București, nebun. Slăbuț. Mai bun era la Caracal. Da. Bă, Bă, de ce-mi dați mă smoke? ca să le dau mare. Hai, mă.
Bram ursul polar, mai scoate un kill acum. Unde sunt ăștia? Băi, bro, aia mi-ai făcut tu. Ultimul e acolo, bro. Dai, bă, îi dai la mă, bravo. Dar aruncă-mi o armă. Mamă, numai pentru voi sunteți. Aruncă-mi o armă. Ia, mă. Ia. Oh, bun. Iată, dau rush palat. Bă, noi cam concurăm pentru ultimul loc, frate. Cine mă? Dalia, tu cum ești cu Dalia? Du-te bă de aici. Bă, nu mai dați mă smoke-ul ăla acolo dacă mă jucam pe el. Doamne. Ce ai mai? Ia, uite, aici mai pot să fac pic pe mid, că mi-a aruncat ăsta așa. Câți? 2 top. Păi 2 top mid și ăștia... Pala sau apartamente, Dalia? Apartamente. Păi, aoleu. Ai intrat? Opa, opa aici. Am Mamă, ratat, lag, bro. lag de la net. Am... Bă! Nu intrat și pe scurt. Ce-a făcut? Dă-te mă, dă-te. Mamă. Ce dă ursul? Unde bomba, bro? Ei, Cum să fie B, nu ea? It's B. de ce ți-ai tu AVP? Pentru ce și-a plantat oare? Eu zic că pentru apartamente și-a plantat. A, nu. Așa, frate. Dă-i, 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 dă-i. Hai că nu te ia, nu te ia. Iulianu. O AVP-ul de-i l-am dat eu, frate. Da, bro. Da, ce mișto e AVP-ul ăla. Dar ai văzut că am aruncat smoke-ul mai în față așa să dea în smoke și să nu dea în mine. Da, da. Știi, Dar nici prea în le-are- față, că după își dădea seama. A jucat-o bine, mă. Le are grele, mă. Dacă pică, dacă intru acum pe mid în ei. Da, băieți, mamă. E de aia toată ziua? Pe aia ceva putere. Pe și B-ul ăla? Asta e Onyx. Zi ceva, bro. E ceva pe B. Trage. Mamă, ce faceți, mă? Șarlatanilor. Cătăline, ce faci, bro? Ce să fac? Mamă, unde sunt mă ăștia? Nu, Zacaria, m-a luat Da, din dați info, Leather Room. M-a luat din Leather Room, bro. Oh, Cum dracu m-a luat din Leather Room? Mamă. Dați așa. Că- Bă, ăsta e clipul tău. 10 Da. de vizualizări precum. Stai cu minte, mă. Să rumit control. Hai, dați-mi drop AVP să stau pe mid-ul ăla, să țin mid-ul, că numai Ce pe mine dropă bat. cam 1900 de dolari. Hai, Dalia, Ce? ai bani? N-ai, ok. Asta e, hai. Cătăline, spargem ventul ăla pe mid. Să sar repede acolo, că nu se așteaptă nimeni. Am înțeles. Îmi face asta bloc. Tu-ți gura, mă, ti dă un gură. Moronos. Coronez unguri, pizda lui. Sunt toți top mid. Păi normal că îi se dublează. Dar eu nu știu de ce mergem noi mid. Trebuie să ținem controlul. Când ei trebuie să planteze pe A sau pe B. Așa se mergem joacă mid. mapa asta, frate, trebuie mid control la Mirage. E Uite, bă, crucial. de aici. Oare unde-o fi? Uite, eu trebuia în echipa adversă să joc, că am scorul cu ei. Da, frate. Ăla zice GG, păi ia să vezi ce-i dau acum aici, nebun. Zice el GG. Nu mai, frate, nu mai. Nu joc. Ia fi atent ce-i dau acum. Zice el GG, ești nebun. Ia, bă!
Mi-a dat ăla din dreapta.